Taco Bear. Iar lasă de afară ce să mă apuc de tăia lemne pentru căldură. Uau! Am crăpat în buștean. Uai, domnul mă să curia! Încă unul. Salut, cum merge treaba? O, Marti, nu ar trebui tu să stai în casă, nu afară în frigul ăsta. Oh, nu, aerul proaspăt o să ne prindă bine pentru amândoi. Se pare că lumicul Aron începe să-i placă afară. Da, este, ce drăguț! Uite că avem oaspeți. Oh, ce bine vezi de departe! Oh, salut! Oh, drăguț, poți să țin? Da, sigur. Ce spune? Haide înăuntru, să nu se răcească, haide! Hai! Arăți mult mai bine de când te-am văzut prima dată. Oh, mulțumesc! Păi, iară, mă simt mult mai bine. Mă simt mult mai bine decât data trecută. Ce repede trece timpul ăsta, ai văzut ce mare? Nu vine să cred că deja a trecut o lună. Da, copiii cresc așa de repede. Clipești din ochi și îți dai seama că a trecut deja un an. Da, așa este. Păi știi? Și că spune tot la fel despre misii. Interesant. Am observat că Clark începe să țină foarte mult la micuțul Aron. Și pun pariu că Aron o să-ți amintește foarte mult de soțul tău care a murit. Așa este. Totdeauna când privesc copilul, mi-amintesc de soțul meu, Aron. Mi-am amintit foarte mult de el în ultima vreme, dar ce să faci? Păi, copiii sunt o dovadă a dragostei. Și Aron este dovada faptului că tu și soțul tău ați iubit tare mult. Și mi-amintesc de Laura, de fiica mea mai mare. Avea bucle blonde și mi-amintesc de tatăl ei. Stai la puțin că n-am înțeles. Vrei să zici că soțul tău, Ben, când era tânăr, avea bucle, blonde? Păi nu, tatăl Laurei. Știi, nu ți-am spus până acum, da? Și soțul meu a murit. Am fost bădupă cu 2 copii și m-am căsătorit cu Ben pentru că avem nevoie de ajutor să cresc copiii. Serios? Vai de mine, dar eu credeam că tu și cu soțul tău, Ben, vă iubiți foarte mult și credeam că v-ați căsătorit din dragoste. Păi îl iubesc pe Ben. Simt foarte mare dragoste pentru el. Și prima dată ne-am căsătorit din nevoie, da? Apoi am început să ne iubim, știi? Dragostea nu vine ca focul de artificii. Vine încet. Ce interesant! Mi-mi dai înapoi? Tu ai venit singură, soțul tău? Păi nu știu, cred că ar trebui să vină, că... Hai, muiere, că trebuie să plecăm, ați plecat. Da, bine, am terminat. Nu mă interesează, ați povestit destul, eu mi-am gătat treaba cu Clark, trebuie să plecăm. Așa că nu-ți garantez că căruța va fi acolo când vei veni tu, așa că... Hai, ce vere! Dar mă bucur. Pa! Hai, mâine odată! Da! Marti! A luat foc șura! Stai să-mi pun repede la șura de fost! Hai să te pentru o spânge! Da! Hai să luăm ceva de stins! Hai, repede! Să aude focul! Ia sticla asta cu spirit! Hai! Iubi! Aruncă cu spirit! Ce greu am reușit să stingem focul. Așa este. Da? De spirit. Nu știu ce a venit tu cu spirit, că s-a stângeam, tu l-aprindeai.
Eu strângeam ceva prin gănit, nu ne înțelegeam. Deci de asta nu mi-a Marti, așa de bine. trebuie să spun că mare parte din lucrurile tale au ars. Dar, așa cum ți-am promis, nu uita, eu o să te ajut să ajungi acasă. Da, înțeleg, dar totuși, cum de s-a întâmplat una ca și asta? Lucrurile mele prețioase, cărțile mele valoroase, cum s-a putut întâmpla una ca și asta? O să mă rog de Dumnezeu ca să ne dea o soluție. Să te rogi, dar la ce folos rugăciunea? Te-ai rugat pentru soția ta care a murit. Te-ai rugat? Da, te-ai rugat și s-o îmbolnăvi și pentru a murit Missy, o crescut fără mamă. Te-ai rugat pentru habar, o luat foc. Până la ce-ți folosește rugăciunea? Păi, uite, eu o iubesc pe Missy, dar oricât aș sta lângă ea, la un moment dat tot o să meargă, o să împiedice, o să cadă și o să se lovească. Da? Tot așa e și cu Dumnezeu. Dragostea Lui nu înseamnă că nu o să trecem niciodată prin probleme și niciodată nu o să ni se întâmple ceva rău. Și El este întotdeauna acolo ca să ne ridice și să ne vindece. Ce frumos! Mie nimeni niciodată nu mi-a vorbit în felul ăsta despre dragostea lui Dumnezeu. Cred că ar trebui să stai și să te gândești la lucrurile astea. Eu merg să văd ce mai a rămas din graj. Hai de mine să mă gândesc. Știți, eu sunt aici din toamnă. Și prima dată nu mi-a plăcut deloc. Nu credeam vreodată că o să ajungă să-mi placă familia asta. Dar adevărul e că îmi place foarte mult cu ei, m-am simțit foarte bine aici. Și se apropie plecarea mea. Și mi-a povestit și ea astăzi seara. Așa, dragostea vine încet și treptat am ajuns și eu să-l iubesc pe clar. Dar trebuie să mă gândesc bine. Eu vreau foarte mult să rămân. Însă, dacă el nu-mi cere asta, ce să fac? Cred că știu. Cred că știu. O să-i scriu o scrisoare. Imediat. Aveam pe aici. Dragă, clar. Dacă vrei să rămân cu tine pentru totdeauna, și cu Missy, bineînțeles, roagă-mă să rămân. O voi face. Cu dragoste. Marti. Să pui câteva lacrimi să vadă că am scris-o cu dragoste. Sper să o vadă. O pun aici. Sigur o va lua cineva. Are ce face bebelașul meu? Pălăria. Și trebuie să duc pălăria. Tata m-a rugat să duc pălăria la munte și că nu mi-a zis nimic de pălărie. Uite aici. Opa. Un bilet. Mai bine îl încoșur. Așa. Și îl pun în buzunar și sigur nu o să-i dea pălăria.